Help! Help! Digo, nem sabe como fazer um. Porra. O rielo da Zalimbache. Logo, não é rielo, cano. Vou ter certo, mulher de novo. Vou ver isso. Falca. Nada, já as não choca, hein? Păi e ca Sandy, ca Sandy era asta. Mark the location. Da, tără real de Idris, băi. Au, că nu. Mark the location. Mark the location. Să mă punem niște, iar? Să-i fac, sorry. Idris, băi, warshape, e ca unii care iahe sau gorge.